Rebă băieți și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem aici pe serverul meu de Samp Next Vision România și în acest episod o să vă arăt tot ce s-a adăugat în ultimul timp. Deci, s-a modificat un pic interfața, s-au rezolvat niște buguri, aici la spawn a fost modificat un pic textul, mă rog, chestii minore, sistemul de register a fost modificat, cum arată el gen ca aspect, pentru că acum nu o să mai fiu singurul scripter, am mai găsit încă pe cineva, un prieten de-al meu, mă rog, și acum practic suntem amândoi care lucrăm și urmează să vină ceva foarte tare. Vă dau niște spoilere, urmează insula Caio, să avem frumos ca pe GTA 5 cu activitățile ilegale, deci nu o să mai fie pe Payside. Așa, deci ce s-a adăugat? În primul rând, Battle Pass și inventar. S-a adăugat sistem de inventar. /inv, făcut frumos cu chef, unde aici aveți materialele, mâncarea, armele, drogurile, de-astea. Așa. Și Vision Pass-ul, care, bă fraților, vă spun, este foarte OP. Deci avem capitolul 1 momentan. Și avem niște misiuni, bă, pentru ce oferă, bă, sunt foarte bune. Și ca premiu special la tier 10, Citac, mă rog, asta este efectele să schimb. Așa, bun, revenim. Taci. Așa, bun, revenim pentru că mi s-a buguit, mi-a dat crash serverul. Ăsta mi-a dat crash. S-a buguit. Bun, deci ce ziceam? A fost adăugat Vision Pass-ul, v-am arătat, premiul cel mare fiind Citac, o să modific pentru că acum avem mașini în viața reală. Ce mașină o să fie? Acest BMW M5 vechi. Așa va arăta. Frumos să-l pornim. Este frumos. Am băgat un mod frumos care ne face aceste faruri. Bă, uitați și bine arată farurile la mașini și stopul frumos. Uitați și bine arată, gen. Așa, asta să văd ce... Ia, VA2. Stai. Despawn cars. Nu? Da, bun. Ce mașină mai au? De exemplu, o mașină frumoasă, stai, vehicle name R6 spawn car C60. Audi ăsta R6 și ăsta frumos și ăsta destul de frumos cu farurile astea. Dacă ți-l și modifici, o să-l faci, mamă, dacă îi pui niște jante de alea jmechere, îl faci top. Avem și un giveaway activ pe Discord, unde puteți să câștigați la deschidere un Mercedes AMG cu roți frumos, roți custom, arată foarte bine. Așa. Deci mașini în viața reală, o să vă arăt de Goto HQ1. Deci astea mașini de poliție și cu aceste Sandero. Și mă rog, asta e la LSP, cum ar veni LSP, de că avem facții în viața reală. De exemplu, dacă ne ducem la aici, mă, avem și Dacia Logan de poliție, care arată din punctul meu de vedere foarte bine. Frumos, cu... arată bine. Așa, și aici Dacia Logan Monster Truck. Uitați ce roți mari. Da, asta e gen poliția rurală. Poliția rurală. Așa că stai în alfabet. Ce asta e? O, R6 frumos, arată bine. E un pic spoiler ăsta bugui, dacă sunt cu Solența. Hai, Dacia Solența, ca mafie, și Dacia Logan. Oh, și BMW ăsta frumos. Și limuzina. Și motoarele astea care sunt motoare din viața reală, gen. Arată bine rău. Așa, s-a schimbat economia, pentru că nu vrem o economie de miliarde, triliarde, unde faci banii nici foarte greu, că să stai 10 ore să-ți iei o mașină, dar nici foarte ușor, gen să-ți iei în prima jumătate de oră. Adică, ca am făcut noi un calcul, vedeți cea mai scumpă, care este BMW M4, costă 5 milioane. 5 milioane este un, pentru, na, fiind stock, mi se pare un preț ok. Pentru că m-am gândit așa, am făcut eu calcul, deci la joburi normale, gen skill-ul nu așa, ca să-ți iei o mașină ok, deci o mașină de pe la mijloc așa, faci într-o oră jumate sau 2 ore de farmat. Ceea ce e ok, pentru că nu stai să-ți bați capul să farmezi toată ziua pentru a-ți lua o mașină ok. Adică înțelegeți? Și oricum, asta cu joburile, gen, nu, că nimeni nu face joburi la greu așa să-și ia mașini numai din joburi. Joburile astea, așa, să faci niște bani la început, pentru că banii adevărați se fac din afaceri, din facțiuni și alte bonusuri și de-astea.
La deschidere, deci deschiderea o să fie pe 21 pentru că nu mai o să mai fie pe 19 deoarece vrem să adăugăm mai multe update-uri și să facem și penul și toate alea și nu ne încadrăm încă în timp, plus că mai trebuie un pic de promovare. Așa, dacă vreți să mai vedeți ce se mai adaugă, intrați pe Discord-ul Xvision, să vă înscrieți acolo frumos la giveaway să câștigați mașina aia la deschidere. Prima săptămână, deci ne-am gândit așa, să nu deschidem toate facțiunile de la început și să fie goale. Prima săptămână sau, mă rog, la început o să fie asta: poliția, jandarmeria și armata, taxi, school instructors și tractori auto. Ca să nu fie un membru un Bolt, un membru taxi, un membru Yango, un membru poliție, 3 janda și așa. Știți? Să fie, înțelegeți voi. Așa, după aia o să urmeze mafiile, când o să dăm drumul și la war-uri. Așa, what the fuck? Nu se încarcă harta. Așa, și după aia vin celelalte, adică Hitman Agency, News Reporter, adică Digi24, astea mai puțin importante, să zicem. Așa, în prima săptămână o să se dea bonusuri. What the fuck, mi-a dat creștere. Să aveți un... să faceți bani repede de la început. Intrați în primele zile de la deschidere, o să se dea bonusuri ca să înceapă lumea corect. O să fie multe evenimente, o grămadă, Lucky Fisherman, toate astea. O să fie, avem un calendar plin cu eventuri. Da, cam atât acest episod, sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să intrați pe serverul de Discord din bio pentru a rămâne la curent cu toate update-urile. Să intrați la deschidere, o să fiu și eu live frumos acolo. Sperăm să ne facem și noi mulți, adică mai mulți decât la Open Beta. Beta-ul trecut pe game mode-ul vechi, că nu aveam launcher, nu aveam... Oricum, o să fie un pic mai dificil acum cu creșterea, pentru că de obicei serverele pe launcher au mai puțini membri, mai ales la început, pentru că, de exemplu, tu dacă te uiți pe online și vezi un server, da? Ți-e foarte ușor să deschizi sample, bagi IP-ul și intra pe server. E un pic mai greuț, pot să zic, să downloadezi un launcher sau așa. Bine, nici asta nu e mare chestie, că pur și simplu intri pe nextvision.ro, dai descarcă launcher, ți se descarcă, îl dezarhivezi și ai apăsat acolo, ți-ai selectat un nume și locația GTA San Andreasului, care e deja în launcher, ca să nu trebuiască să-l aveți, adică puteți să vă jucați chiar dacă nu aveți GTA San Andreas. Și aia a intrat pe server. Bine, cam tot acest episod, spor!